Все началось с 2010 года. Я попробовал тяжелый наркотик, и жизнь моя начала терять свои прелести. А смысл ее стал только в одном – поиск денег на очередную дозу. Ноябрь 2011 год. Vitalie are 35 de ani. Cu 9 ani în urmă a ajuns în închisoare, după ce a furat bani pentru a-și cumpăra o nouă doză de heroină. Потерял доверие родных, близких. Я потерял работу. Я стал терять себя как личность. Принципы убеждения, стал обманывать, стал красть. A fost condamnat la 7 ani de închisoare, iar în perioada când se afla după gratii, bărbatul a aflat despre existența organizației Inițiativa Pozitivă, cei care l-au ajutat să se reabiliteze. Я стал приходить посещать группы, мне это понравилось, тянулось. Я увидел этих ребят, которые светились радостью, счастьем, которые также были ранее в зависимости, но сейчас у них семьи, и хотел быть такими же, как они. Asociația ajută anual peste 1500 de persoane din Moldova care consumă droguri. Recent, membrii organizației au trimis o scrisoare guvernului în care își exprimă îngrijorarea față de declarațiile făcute de premierul Pavel Filip în timpul ședinței guvernului din 24 ianuarie. Domnul ministru Jordan, desigur că zero toleranță. Eu consider că cercurile consumatorilor de droguri nu au loc în Republica Moldova. Nu doar că trebuie să ne luptăm, dar trebuie să facem tot posibilul pentru a pune capăt de la bun început, urmărind toate schemele. Membrii asociației speră că intențiile premierului sunt de a înăspri sancțiunile pentru traficul ilicit de droguri, nu și asupra consumatorilor. Мы не говорим о том, что употребление наркотиков – это хорошо. Это факт. Ну, наркотик не делает человека счастливей. Но это не дает никому повод придумывать какие-то там стратегии по поводу того, как усложнить жизнь человека, у которого и так она сложная. Ставить крест сразу же на потребителей нельзя, им надо помогать. Надо все-таки что-то как-то делать, выходить из этой проблемы, надо лечить. А лечение, оно возможно. TV8 a solicitat explicații din partea lui Filip cu privire la declarațiile făcute. Nu este vorba doar de niște sancțiuni dure, doar prin sancțiuni, doar prin amenzi nu se rezolvă această problemă. Trebuie să avem un plan la nivel național unde să fie atrase mai multe instituții. Pe lângă scrisoarea trimisă guvernului, membrii organizației pledează pentru modificarea legislației. Potrivit juriștilor, abordarea actuală a politicii antidrog nu corespunde standardelor internaționale și se focusează pe pedepsire, nu pe tratare. Trebuie decriminalizat consumul de droguri și păstrarea, deoarece în varianta actuală, cum este în codul penal, orice persoană care are asupra sa o anumită calitate de risc un dosar penal, nu unul contravențional, și ar trebui modificat hotărârea de guvern cu privire la cantitățile admise de substanțe narcotice. Тюрьма не может вылечить человека. Ну, это нужно осознавать. Conform datelor neoficiale, în Republica Moldova sunt în jur de 30.000 de persoane care utilizează droguri. Statisticile oficiale indică însă o cifră de 11.000 de persoane.